Câmpul pedigree public la meniul adaugă porumbel. Acest câmp poate avea valoarea da sau nu. Inițial are valoarea nu și putem să-l selectăm să aibă valoarea da. După ce adăugăm un porumbel, deci porumbelul 5, 4, 3, 2, 3, 4, 4, acesta, 2, 3, 4, 4, vedem că aici este butonul pedigree public. Din lista de porumbei, toți porumbei au butonul pedigree public. Dar, de exemplu, dăm click aici, pedigree public. Și ajungem pe pagina asta. Copiem linkul și dacă dăm linkul acestei pagini, oricărui columbofil sau oricărei persoane care nu are cont și accesează din browser acest link, va vedea acest pedigree. Și pe acest pedigree putem vedea informațiile porumbelului. De exemplu, dacă dăm aici mai mult, se va extinde pătratul în jos și se vor vedea toate informațiile din pătrat. Și este o metodă prin care putem să lăsăm pe ceilalți să vadă un pedigree de la noi din baza de date. Pedigreul pe care noi îl facem public. Ca să vă arăt mai bine, eu mă voi deloga de pe aplicație și în momentul de față nu mai sunt logat pe aplicație. Închid toate paginile care le am aici deschise. Nu mai sunt logat pe aplicație și voi pune acea adresă pe care de la pedigree public, pe care am copiat-o. O pun aici. Deci eu, ca și cum aș fi o persoană străină care nu am cont pe evidență columbofilă și pur și simplu accesez acest link. Dau click pe el și fără să fiu logat, mi apare pedigreul porumbelului. Și aici, de exemplu, dacă porumbelul aici e cu 6 generații, dacă ar avea 10 generații, ori ne apar butoanele verzi de navigare înainte și înapoi, pe linia tatălui și linia mamei. Și aici vedem pedigreul. Dacă într-un pătrat de ăsta, de exemplu, avem multe informații care depășesc pătratul, când dăm click pe mai mult, deci pătratul se extinde și vor apărea toate informațiile. De reținut că aici textul din aceste pătrate poate fi copiat, deci se poate face copy-paste și ne este foarte util. Deci la asta folosește câmpul pedigree public. Asta am vrut să vă arăt. Succes!